Alese, când Dumnezeu pare să spună, nu face nimic chiar acum, cea mai grea parte nu este așteptarea în sine, ci liniștea care te face să te întrebi dacă l-ai auzit corect. Poți căra o decizie în piept, simțind presiunea de a te mișca, de a explica, de a te apăra sau de a forța un răspuns înainte ca momentul să fie pregătit. Umerii ți se încordează când altcineva te întreabă ce vei face, iar mâinile îți caută telefonul. De parcă încă un mesaj ar putea lămuri ceea ce rugăciunea nu a clarificat încă. Dar există anotimpuri când ascultarea nu arată ca mișcarea, arată ca rămânerea statornică, în timp ce emoțiile tale cer acțiune imediată. Nu ți se cere să devii nepăsător, pasiv sau indiferent. Ești invitat să încetezi să te amesteci în ceea ce nu poți produce prin forță. Dacă ai simțit că acest anotimp contează, dar nu poți numi de ce, calendarul secret al aleșilor te poate ajuta să identifici ce fel de anotimp trăiești și de ce liniștea lui pare atât de semnificativă. Pentru a accesa cartea electronică, mergi acum în partea de sus a comentariilor și apasă pe linkul din comentariul fixat. Apoi întoarce-te la acest mesaj cu o inimă mai liniștită, pentru că întrebarea nu este dacă se întâmplă ceva, ci dacă poți rămâne credincios în timp ce se întâmplă dincolo de controlul tău. Cunoști costul de a te mișca înainte ca pacea să fi terminat de vorbit. Trimi mesajul, faci anunțul, redeschizi ușa, accepți oferta sau confrunți persoana, iar după aceea stai în lumina slabă a camerei tale, întrebându-te de ce urgența a părut atât de asemănătoare cu înțelepciunea. Trupul spune adesea povestea înainte ca mintea să o recunoască. Respirația ți se face superficială, falcile îți rămân încleștate. Recitești conversații simple și cauți semnificații ascunse pentru că liniștea pare nesigură. Totuși, porunca lui Dumnezeu de a rămâne ferm nu este o pedeapsă pentru nerăbdarea ta. Este o protecție împotriva deciziilor luate doar pentru a scăpa de disconfort. Porunca nu înseamnă că nu vei mai acționa niciodată. Înseamnă că acest moment anume poate cere mai multă stăpânire decât inițiativă. Te poți pregăti fără să te panichezi. Poți observa fără să te obsedezi. Te poți ruga fără să transformi rugăciunea într-o negociere. Liniștea poate fi inconfortabilă pentru că înlătură iluzia că mișcarea constantă îți dă control. Ceea ce rămâne când nu poți grăbi înainte este întrebarea mai adâncă. Poți avea încredere în Dumnezeu suficient încât să-L lași să acționeze fără asistența ta anxioasă? Există o diferență între a fi întârziat și a fi îndrumat să te oprești. O întârziere te face să te simți uitat, dar o oprire poate revela ceea ce graba ar fi ascuns. Acest mesaj nu dovedește că un eveniment garantat se va întâmpla într-o zi anume și nu promite că fiecare ușă închisă se va deschide brusc. Oferă o invitație responsabilă de a recunoaște ceea ce anotimpul tău prezent poate forma în tine. Poți învăța să deosebești frica de direcție, pregătirea de evitare și răbdarea înțeleaptă de resemnarea neputincioasă. Poți observa care decizii merită acțiune și care sunt conduse de nevoia de a ușura presiunea. Poți începe să înțelegi că nu face nimic chiar acum. Poate însemna nu manipula, nu urmări, nu răzbuna și nu părăsi valorile tale doar pentru că altcineva se mișcă zgomotos. Liniștea poate conține lucru. Poate expune motive, restaura atenția și face loc sfatului pe care anxietatea îl întrerupe constant. Promisiunea nu este că inactivitatea va rezolva totul. Promisiunea este că stăpânirea credincioasă te poate împiedica să devii autorul unor consecințe pe care nu erai menit să le cari. Imaginează-ți înainte ca ziua să fi început pe deplin. Cafeaua se răcește lângă laptop, camera este liniștită, iar întrebarea fără răspuns a sosit deja înainte de primul tău gând util. Deschizi firul de mesaje, îl închizi, îl deschizi din nou și îți imaginezi 5 rezultate diferite dintr-o singură propoziție. Te gândești să te explici cuiva care a ales deja să nu înțeleagă.
Te gândești să accepți o oportunitate doar pentru că ar dovedi că nu ești blocat. Te gândești să părăsești un loc înainte de a ști dacă Dumnezeu te cere să rămâi sau doar îți cere să încetezi să reacționezi. În acea scenă obișnuită, cuvintele devin personale. Nu face nimic chiar acum. Nu pentru că viața ta este înghețată, ci pentru că următoarea ta mișcare trebuie să vină din claritate, nu din presiune. Inima ta poate numi oprirea respingere, în timp ce înțelepciunea o numește protecție. Frica ta poate numi liniștea slăbiciune, în timp ce credința recunoaște disciplina. Camera nu s-a schimbat, dar relația ta cu momentul se poate schimba. Nu trebuie să produci dovezi că Dumnezeu este prezent. Poți începe refuzând să-ți trădezi pacea de dragul de a părea decisiv. Uneori, semnalul nu este o voce dramatică sau un semn extraordinar. Este conștientizarea repetată că reacția ta obișnuită nu mai aduce pace. Observi că fiecare încercare de a forța un rezultat te lasă mai divizat. Devii conștient că anumite conversații îți consumă atenția mult timp după ce se încheie, în timp ce un act simplu de ascultare îți dă loc să respiri. Aceasta nu te face mai bun decât alți oameni și nu înseamnă că fiecare sentiment inconfortabil este un avertisment spiritual. Înseamnă că înveți să fii atent fără a transforma fiecare detaliu într-o profeție. Dacă aștepți, trebuie să știi ce face așteptarea în tine. Dacă ești redirecționat, ai nevoie de curaj să eliberezi ruta pe care o așteptai. Dacă reconstruiești, ai nevoie de răbdare cu progresul lent. Când recunoașterea singură nu este suficientă, calendarul secret al aleșilor poate servi drept ghid gânditor pentru a discerne dacă aștepți, te pregătești, închei un ciclu, schimbi direcția, reconstruiești sau începi din nou. Mulți cititori care au ajuns confuzi sau obosiți de așteptare au spus că materialul i-a ajutat să înțeleagă mai clar anotimpul lor, să-și organizeze rugăciunile sau să înceteze să interpreteze fiecare liniște ca părăsire. Pentru a accesa cartea electronică, mergi acum în partea de sus a comentariilor și apasă pe linkul din comentariul fixat. Pe măsură ce te întorci, observă cum presiunea de a acționa ți-a modelat alegerile, pentru că discernământul începe adesea când încetezi să numești urgența singura ta dovadă. Opoziția rareori se anunță ca o opoziție. Poate ajunge ca o distragere inofensivă, o comparație, o notificare sau convingerea bruscă că toți ceilalți înaintează în timp ce tu rămâi în urmă. Vezi anunțul altei persoane și simți că propria ta viață neterminată devine o acuzație. Auzi pe cineva vorbind cu încredere despre o decizie și presupui că nesiguranța ta trebuie să fie eșec. Presiunea crește până când a face ceva, orice, pare mai credincios decât a aștepta. Dar urgența poate fi fabricată de frică. Te poate face să confunzi vizibilitatea cu progresul și zgomotul cu confirmarea. Porunca de a rămâne ferm provoacă cerința interioară de a dovedi că încă te miști. Poți fi tentat să contactezi oameni care nu ți-au făcut loc, să cheltui bani doar pentru a simți impuls sau să iei o decizie permanentă în timpul unei furtuni emoționale temporare. Nimic din aceasta nu cere rușine, cere onestitate. Ce încerci să eviți acționând? Ce sentiment devine insuportabil când rămâi nemișcat? Dușmanul discernământului nu este întotdeauna o minciună clară. Uneori este un exces de urgențe mai mici care te împiedică să auzi singura instrucțiune deja prezentă. Gândește-te la Avraam stând sub un cer plin de promisiuni pe care nu le putea încă măsura. Scriptura îl prezintă ca pe un om care a trebuit să se miște când a fost chemat, dar arată și că călătoria lui a inclus perioade lungi în care promisiunea nu era vizibilă în circumstanțe obișnuite. Viața lui nu a fost o lecție simplă de acțiune constantă. A inclus plecare, așteptare, greșeli, corecție și încredere reînnoită.
Poți să nu stai lângă un cort antic, dar poți sta într-o bucătărie după o ceartă, într-o mașină înainte de o întâlnire dificilă sau la un birou unde o decizie îți poate altera rutina. Aceeași tensiune umană rămâne. Vrei o hartă în timp ce credința îți dă adesea suficientă lumină pentru următorul pas cinstit. Uneori acel pas este mișcare, uneori este liniște, uneori este refuzul de a face o alegere până când motivele tale nu mai sunt conduse de frică. Exemplul lui Avraam nu garantează rezultatul pe care îl dorești. Arată că încrederea poate supraviețui incertitudinii și că ascultarea nu se măsoară prin cât de impresionantă arată acțiunea ta. Se măsoară prin dacă răspunsul tău acordă cu ceea ce înțelegi cu adevărat. Dacă ignori semnalul de a rămâne ferm, poți crea chiar confuzia pe care o cereai lui Dumnezeu să o îndepărteze. Răspunzi înainte de a înțelege. Promiți înainte de a avea capacitate. Te întorci la un vechi model pentru că durerea familiară pare mai ușoară decât o oprire nefamiliară. Apoi petreci zile gestionând consecințe care au început cu un moment anxios. Ciclul devine epuizant. Presiune, reacție, regret, explicație, presiune reînnoită. Pacea ta se pierde nu pentru că Dumnezeu te-a părăsit, ci pentru că ți-ai tot dat atenția fiecărei cereri care părea imediată. Există milă în a vedea modelul fără a te condamna. Îl poți întrerupe acum. Poți lăsa un mesaj fără răspuns până dimineața. Poți refuza să te cerți cu cineva hotărât să nu te înțeleagă. Poți amâna o achiziție, o confruntare sau o decizie publică până când te-ai rugat, ai luat în considerare un sfat înțelept și ai simțit că trupul tău revine la statornicie. A nu face nimic chiar acum poate fi prima limită activă pe care ai pus-o împotriva panicii. Poate părea mică, dar ascultarea mică poate schimba direcția unei întregi zile. Punctul nu este să rămâi tăcut pentru totdeauna. Punctul este să încetezi, să lași frica, să decidă momentul. Fie aceasta o simplă confirmare a posturii pe care o alegi, nu o formulă și nu o superstiție. Dacă ești dispus să rămâi statornic fără a forța rezultatul, tastează cuvintele 888 în comentarii. Apoi întoarce-te la mesaj. Nu faci o tranzacție spirituală, iar cuvintele tale nu controlează ceea ce va face Dumnezeu. Doar dai limbaj unei decizii care trebuie să devină reală în comportamentul tău zilnic. Titlul vorbește despre oameni aleși cărora li se spune să nu acționeze chiar acum, dar provocarea lui mai adâncă este dacă poți recunoaște stăpânirea ca ascultare când nimeni nu o aplaudă. Poți încă să speli vasele, să-ți îndeplinești responsabilitățile, să mergi la muncă, să-ți păstrezi programările și să-ți îngrijești gospodăria. Ce se schimbă este întinderea frenetică de sub acele acțiuni. Nu mai încerci să forțezi răspunsul cuiva, să fabrici o ușă sau să asiguri un rezultat înainte de vremea lui. Codul este doar un marker al atenției. Confirmarea reală va apărea în următoarea alegere pe care o faci când presiunea revine. Instrucțiunea exterioară devine mai clară când examinezi argumentul interior de sub ea. Poți spune că vrei ca Dumnezeu să acționeze, dar o parte din tine poate dori să rămână responsabilă pentru rezultat. Vrei ajutor divin fără a renunța la abilitatea de a controla ruta, momentul și oamenii implicați. Acel conflict nu te face ipocrit, te face uman. Controlul se deghizează adesea ca pregătire. Cercetezi fiecare posibilitate, repeți fiecare conversație și creezi planuri de rezervă pentru rezultate care nu s-au întâmplat. O parte din planificare este înțeleaptă, dar planificarea devine robie când te împiedică să primești limitele momentului prezent. Rădăcina poate fi o frică că dacă nu acționezi, nimic nu se va întâmpla. Poate fi credința că liniștea înseamnă că ai fost trecut cu vederea. Poate fi vechea rană de a fi trebuit să te salvezi singur, pentru că ajutorul de încredere a eșuat odată să sosească. Nu trebuie să-ți diagnostichezi întreaga istorie în această seară. Trebuie doar să numești modelul onest,
Sunt tentat să mă mișc, pentru că liniștea mă face să mă tem. Odată numit, modelul își pierde o parte din autoritate și poți începe să răspunzi din adevăr, nu din reflex. Recunoașterea singură nu mai este suficientă când ajungi la acest punct. Ai nevoie de o modalitate de a transforma insight-ul în decizii credincioase. Dacă dorești un companion practic pentru reflecție, rugăciune, discernământ, alegeri zilnice și identificarea următorului pas credincios fără panică, calendarul secret al aleșilor te poate ajuta să parcurgi anotimpul cu o intenție mai mare. Nu este un înlocuitor pentru Scriptură, sfat înțelept sau responsabilitatea ta în fața lui Dumnezeu, dar te poate ajuta să încetinești suficient pentru a pune întrebări mai bune și a observa ce a deghizat frica. Îi poți folosi perspectiva când ești nesigur, dacă să aștepți să eliberezi, să te pregătești sau să începi din nou. Pentru a accesa cartea electronică, merge acum în partea de sus a comentariilor și apasă pe linkul din comentariul fixat. Apoi adu ceea ce ai citit în viața ta obișnuită, unde testul real nu va fi cât de inspirat te simți, ci dacă poți face o singură decizie cinstită, fără a te grăbi să scapi de incertitudine. Oprirea nu ți-a îndepărtat agency-ul, ți l-a returnat într-o formă mai curată. Mintea ta poate construi argumente, trupul tău poate reacționa la un pericol vechi, iar spiritul tău poate recunoaște un adevăr mai liniștit sub amândouă. Aceste trei experiențe se pot suprapune, dar nu trebuie tratate ca identice. Mintea ta evaluează faptele, își amintește consecințele și își imaginează posibilități. Trupul tău înregistrează tensiune, oboseală, entuziasm sau ușurare, uneori înainte de a înțelege de ce. Recunoașterea spirituală poate veni ca o convingere statornică, care rămâne semnificativă chiar și după ce intensitatea emoțională se stinge. Niciunul dintre aceste semnale nu trebuie închinat și niciunul nu trebuie ignorat. O inimă care bate repede nu înseamnă automat pericol, așa cum o liniște temporară nu înseamnă automat aprobare. Poți încetini și să întrebi ce este observabil, ce este presupus, ce este temut și ce este coerent cu valorile și credința ta. Poți căuta sfatul cuiva care nu va face doar ecoul urgenței tale. Îți poți da suficient timp pentru a vedea dacă instrucțiunea rămâne clară mâine. Nu face nimic chiar acum. Poate fi așadar o invitație de a lăsa mintea să adune fapte, trupul să se liniștească și spiritul să se deosebească de zgomot. Claritatea ajunge adesea când încetezi să forțezi fiecare senzație să ofere un răspuns imediat. Discernământul schimbă și modul în care privești relațiile și mediile. A rămâne ferm nu înseamnă să tratezi pe toată lumea ca pe o amenințare sau să te retragi din fiecare conversație dificilă. Înseamnă să încetezi să confunzi accesul cu obligația. Poți iubi pe cineva fără a-i oferi influență nelimitată asupra deciziilor tale. Poți rămâne bun fără a redeschide o ușă care duce în mod repetat la confuzie. Poți asculta fără a fi de acord. Poți ierta fără a te întoarce la aceeași aranjare și poți spera fără a-ți plasa viitorul în mâinile altei persoane. La locul de muncă, aceasta poate însemna să-ți îndeplinești responsabilitățile, refuzând să te alături unui conflict inutil. În familie, poate însemna să răspunzi cu respect în loc să te aperi pentru a 10-a oară. În prietenie, poate însemna să observi dacă există grijă reciprocă înainte de a continua să oferi mai mult din tine. Instrucțiunea de a rămâne nemișcat poate privi nu locația ta fizică, ci postura ta emoțională. Nu urmări aprobarea, nu pedepsi liniștea, nu interpreta distanța altei persoane ca pe o poruncă de a-ți abandona demnitatea. O limită pașnică poate fi mai credincioasă decât o explicație dramatică. Când ești suficient de sigur pentru a te opri, poți vedea relația așa cum este, nu așa cum frica te cere să ți-o imaginezi. Zgomotul menține modelul în viață, făcând fiecare moment liniștit să pară o problemă. Oboseala îți scade abilitatea de a cântări consecințele, întârzierea te face nerăbdător,
iar comparația constantă te convinge că un ritm obișnuit este dovada eșecului. Presiunea poate veni printr-un telefon care strălucește lângă pat, un calendar umplut peste capacitate sau o conversație în care cineva insistă să decizi imediat. Urgența mai mică alungă înțelepciunea mai mare. Îți poți cheltui cea mai bună energie, răspunzând la ceea ce este zgomotos, în timp ce amâni ceea ce este important. De aceea, instrucțiunea cere fermitate, nu doar înțelegere. Știi deja că graba are costuri. Totuși, aceeași presiune se întoarce sub o altă deghizare. Azi se poate numi oportunitate, mâine se poate numi loialitate, în altă zi se poate numi curaj. Întrebarea nu este dacă acțiunea este bună. Întrebarea este dacă această acțiune este a ta, acum, din motivul potrivit. Când Dumnezeu spune nu face nimic chiar acum, te poate învăța să lași o cerere neîmplinită, fără a interpreta acel disconfort ca neascultare. Ai voie să dezamăgești urgența. Nu ești obligat să faci anxietatea confortabilă. Un punct de cotitură vine când încetezi să te negociezi cu adevărul pe care l-ai recunoscut deja. Nu mai întrebi, cum pot face să se întâmple aceasta fără să mă tem? Începi să întrebi, cum ar arăta credincioșia dacă nu ar trebui să controlezi rezultatul? Acea întrebare te poate duce să aștepți, dar te poate duce și să te pregătești în liniște, să aduni informații, să repari partea ta dintr-o relație sau să eliberezi o așteptare. Titlul nu este permisiunea de a abandona responsabilitatea. Este un avertisment împotriva mișcării confuze. Este un timp de a vorbi și un timp de a reține cuvintele. Este un timp de a urmări și un timp de a înceta să urmărești ceea ce continuă să te ceară să devii mai mic. Este un timp de a construi și un timp de a lăsa pe Dumnezeu să-ți arate ceea ce nu poate fi construit pe acel temelie. Responsabilitatea ta nu este să forțezi acțiunea divină. Responsabilitatea ta este să rămâi disponibil adevărului. Aceasta poate necesita schimbarea programului tău, protejarea atenției tale și acceptarea că unele răspunsuri nu vor veni prin persoana sau circumstanța pe care te așteptai. Liniștea devine semnificativă când încetezi să o folosești pentru a repeta frica și începi să o folosești pentru a exersa încrederea. Imaginează-ți o singură sămânță odihnindu-se sub pământ. Aceasta este singura imagine pe care trebuie să o cari prin acest mijloc ascuns. Sămânța nu este moartă pentru că suprafața pare neschimbată. Sub pământ este ținută în întuneric, înconjurată de presiune, umiditate și procese liniștite care nu pot fi grăbite privind pământul. Anotimpul tău poate părea ca acel loc ascuns, unde nimic vizibil nu pare să confirme că rugăciunile, răbdarea sau ascultarea ta contează. Poți fi tentat să dezgropi sămânța în mod repetat doar pentru a-i inspecta progresul. Totuși, fiecare inspecție poate tulbura ceea ce trebuie să rămână netulburat. Sămânța nu strigă în timp ce se schimbă, nu concurează cu plantele de deasupra pământului. Primește ceea ce este necesar și răspunde conform designului său. Aceasta nu înseamnă că fiecare întârziere conține o descoperire secretă sau că fiecare anotimp ascuns se termină în rezultatul pe care ți l-ai imaginat. Înseamnă că lucrul nevăzut este tot lucru, iar lipsa ta de dovezi vizibile nu este suficientă pentru a defini valoarea ascultării tale. Nu face nimic chiar acum poate fi înțelepciunea de a proteja ceea ce se dezvoltă de propriile tale mâini neliniștite. În acel pământ liniștit, formarea are loc fără public. Învelișul exterior se înmoaie, prima rădăcină caută în jos, iar prima mișcare fragilă începe înainte ca cineva să o poată celebra. În același mod, oprirea ta poate forma calități pe care progresul public nu le-ar fi dezvoltat. Poți învăța să separi dorința de instrucțiune, afecțiunea de obligație și speranța de fantezie. Poți deveni mai puțin dependent de reasurarea imediată. Poți descoperi că un nu pașnic poate păstra mai multă viață decât un da anxios.
Locul ascuns nu te flatiază. El revelează ce cari când nimeni nu privește. El expune diferența dintre a spune că te încrezi în Dumnezeu și a permite următoarei tale decizii să rămână neforțată. Această formare poate fi inconfortabilă pentru că vechea cochilie a controlului este familiară. Știi cum să urmărești, să explici, să convingi și să reacționezi. Poți să nu știi încă cum să rămâi prezent în timp ce nimic nu pare să-ți răsplătească stăpânirea. Dar dezvoltarea ascunsă nu este timp pierdut. Este locul unde rădăcinile învață direcția, înainte ca ramurile să învețe vizibilitatea și unde o viață devine capabilă să poarte ceea ce odată doar a dorit. Sămânța întâlnește de asemenea rezistență sub suprafață. Pământul poate fi compactat, calea poate fi neuniformă, iar condițiile din jur pot face mișcarea lentă. În viața ta, rezistența poate apărea ca mesaje fără răspuns, circumstanțe în schimbare, resurse limitate sau revenirea repetată a unei frici vechi. Poți interpreta fiecare obstacol ca dovadă că ar trebui să abandonezi procesul, sau fiecare dificultate ca dovadă că o descoperire trebuie să fie aproape. Ambele concluzii merg dincolo de ceea ce știi. Rezistența este informație, nu o predicție garantată. Îți poate arăta unde este nevoie de răbdare, unde este necesară o limită sau unde direcția însăși trebuie reconsiderată. Sămânța nu răspunde la rezistență, devenind frenetică. Continuă conform vieții pe care a primit-o, în timp ce condițiile din jurul ei revelează treptat ce poate susține creșterea. Poți face la fel, atent la ceea ce este cu adevărat al tău. Păstrează-ți angajamentele. Caută sfat înțelept, refuză scurtăturile necinstite, lasă unele întrebări fără răspuns până când apar mai multe fapte. Acoperirea nu este întotdeauna un dușman. Uneori te protejează de expunere înainte ca rădăcinile tale să fie suficient de puternice pentru a ține ceea ce ceri să cari. Apoi, treptat, mișcarea începe. Nu mișcarea dramatică pe care ți-a cerut-o imaginația, ci o schimbare liniștită de direcție care devine de netăgăduit în timp. O rădăcină găsește spațiu, o tulpină se ridică, suprafața se crapă, nu pentru că sămânța s-a forțat într-o performanță, ci pentru că formarea ascunsă a atins punctul în care emergența a devenit potrivită. Poți observa o schimbare similară în tine. Aceeași conversație nu îți mai controlează starea. Aceeași tentație de a urmări nu mai pare convingătoare. Poți vedea o oportunitate fără a o numi imediat un răspuns. Poți vedea o ușă închisă fără a te numi respins. Aceasta înseamnă ca Dumnezeu să acționeze fără a te face să abandonezi înțelepciunea. Mișcarea poate fi interioară înainte de a deveni exterioară. Circumstanțele tale pot rămâne nerezolvate în timp ce postura ta devine așezată. Acea postură așezată nu este pasivitate, este pregătire fără panică. Sămânța nu emerge certându-se cu pământul. Emerge când lucrul ascuns a făcut mișcarea posibilă. De aceea, nu disprețui instrucțiunea de a rămâne ferm. Lasă anotimpul să dezvolte ceea ce vor cere deciziile tale viitoare. Dacă te recunoști în această sămânță ascunsă și ești dispus să te încrezi în proces, fără a dezgropa ceea ce are nevoie de timp, tastează fraza "încă mai cresc", apoi întoarce-te la mesaj. Cuvintele tale nu forțează un rezultat și nu dovedesc că un anumit rezultat a fost promis. Ele recunosc doar că formarea nevăzută poate fi reală chiar și când circumstanțele tale rămân liniștite. Fraza contează pentru că te-ai putut judeca doar după ceea ce este vizibil. Te poți numi în urmă pentru că nimeni nu poate vedea rădăcina. Te poți numi uitat pentru că suprafața nu s-a schimbat. Dar Dumnezeu poate lucra în locuri pe care ochii tăi nu le pot inspecta. Instrucțiunea rămâne, nu face nimic chiar acum, care este condus de frică, mândrie, răzbunare sau nevoia de a fi reasurat. Continuă să faci ceea ce este credincios și necesar.
lasă restul să rămână sub acoperire până când claritatea este suficient de puternică pentru a purta acțiunea. Când te întorci la părțile obișnuite ale zilei tale, amintește-ți că creșterea nu trebuie să se anunțe pentru a fi autentică. Acum, întoarce-te de la imagine la propria ta viață. Sămânța nu a fost niciodată menită să devină o scuză pentru a refuza fiecare responsabilitate. A fost menită să-ți arate diferența dintre formarea protejată și interferența frenetică. Încă trebuie să răspunzi la întrebări cinstite, să ai grijă de oamenii încredințați ție, să gestionezi ceea ce este al tău și să corectezi ceea ce ai făcut greșit. Dar nu trebuie să forțezi inima altei persoane, să manipulezi o circumstanță incertă sau să numești fiecare oprire o poruncă de a renunța. Titlul spune că Dumnezeu a spus, nu face nimic chiar acum, iar răspunsul matur nu este să devii nemișcat în fiecare zonă. Este să identifici mișcarea specifică care trebuie să se oprească. Oprește urmărirea. Oprește explicația de sine către oamenii angajați într-o versiune distorsionată a ta. Oprește făgăduințele din singurătate. Oprește transformarea liniștii într-un verdict. Oprește măsurarea grijei divine prin viteza rezultatelor vizibile. Odată ce mișcarea inutilă se termină, lucrul necesar devine mai ușor de recunoscut. Poți descoperi că acțiunea lui Dumnezeu nu este întotdeauna un eveniment în afara ta. Uneori este restaurarea judecății, curajului, răbdării și păcii în interiorul tău. O practică credincioasă este să creezi un mic spațiu între impuls și răspuns. Când sosește un mesaj urgent, nu răspunde din primul val de emoție. Așează telefonul cu fața în jos, respiră încet și scrie ce știi separat de ceea ce te temi. Dacă problema este cu adevărat urgentă, acțiunea responsabilă va fi încă posibilă după o scurtă pauză. Dacă nu este urgentă, spațiul poate revela că răspundeai la presiune, nu la adevăr. Te poți ruga.